Subextras by Meron. Salut! Uite, ne găsim la un nou episod din Subextras. I-am uitat numărul deja. Dar ne-au zis să nu mai zicem ce numere îs, că nu suntem Că nu le punem în ordine în care vrem. Și nu suntem nici organizați, deci e ok. Ăsta e nou, aia contează. Diferența e și că am văzut că vine și primăvara între timp. Da. E superb, am așteptat-o. Și la ora la care filmăm noi, cred că la Cluj este prima zi de... nu că au mai fost câteva zile, dar prima zi de soare după o lungă vreme. Suntem pe final de februarie, în cazul în care urmăriți acest podcast peste final, 2 săptămâni, 3. Să știți unde să-l puneți așa în timp. Suntem înainte de câteva evenimente faine din industrie, dar și după câteva evenimente faine din industrie. Recent a fost Madrid Coffee Festival, Coffee Fest, un eveniment mișto la care am văzut câțiva români. Felicitări celor de la Sloan, Olivo, cine a mai reprezentat România acolo. Mai nou îl văd pe Ștefan de la Coreto, tot apar reel-uri cu intervenții de pe la Madrid și mă bucur că își duce echipa. Au fost o echipă destul de numeroasă. Coreto se dezvoltă foarte bine pe zona asta, Constanța. Și Ștefan, știu că te uiți. Ia când vrei tu te sui pe motor, dă o fugă până la Cluj. Dacă nu-ți place cadrul ăsta, mergem într-un pub și facem podcastul. Exact. Nu știu de ce are Ștefan față de Guinness, așa de băutur de bere neagră. Motorist. Asta e. Înseamnă că l-am nimerit. E acolo, da. Deci te așteptăm la Cluj. Așa? Ce-a mai fost? A fost Dubai Coffee Festival, World of Coffee Dubai, unde și acolo au fost câțiva oameni din România, printre care Olivo, și un eveniment destul de mare care reunește cam toată piața din Middle East, în care România au încercat să intre. Știu că Teo de la Sloan are ceva clienți în zona asta, Arabii Saudite, Bob a avut acolo câțiva clienți, și noi am avut câțiva, dar e o piață care e din ce în ce mai dificilă pentru prăjitorii din România, pentru că sunt taxele tot mai mari și logistică tot mai greu să trimiți. Au ridicat un pic taxele pentru importuri. Ei încearcă să-și protejeze foarte mult piața lor locală și asta e un lucru foarte bun. Eu cred că inclusiv pentru Europa ar fi o soluție bună să mai protejează un picuț și să vină cu un cadru similar. Pentru că toate regiunile, vezi că acum încearcă macropolitic să își protejeze propriile interese. Iar pe plan intern urmează în perioada următoare peste o lună de zile Coffee East, la Romexpo. Ediția de primăvară, care sper să se publice acest podcast înainte, să viziteze acest event, pentru că va fi un event care reunește cam toată comunitatea de specialty. Sunt în România 5 festivaluri mari, din care 3 sunt în București și așa spuse încât să te poți duce la toate cele 3. Slow Coffee Festival fiind în toamnă anul acesta, iar Bucharest undeva în aprilie, unde și competițiile. Cei care vreți să vă înscrieți la competiție, acum e momentul, pentru că locurile sunt limitate. Bucharest Coffee Festival va fi în aprilie la final. 24-26 aprilie. Cam așa ceva. Cam astea sunt noutățile așa pe ce s-a mai întâmplat de data trecută. Păi ultima dată când am filmat podcasturi a fost la Transilvania Coffee Festival anul trecut, deci a trecut ceva vreme de atunci. Episoadele încă nu sunt toate publicate, cred că mai... Deci de asta zic că nu suntem organizați deloc. Cred că mai e vreo 1-2. Anul ăsta se va ține din nou Transilvania Coffee Festival, da? Va fi un pic mai devreme în august, undeva pe la mijlocul lui august, după Untold. Cei care vor să vină într-o plimbare la Cluj, să stea în parc cu cățelul, cu iubita, cu copiii, la o cafea. Nice. Anul ăsta vor fi mai mulți prăjitori, cererea un pic mai mare pe festival. Aceeași locație? Aceeași locație, din parcul de la Iulius. Va fi un eveniment mișto, fetele pregătesc tot felul de chestii. După prima ediție a fost feedback-ul foarte bun și vom avea mai mulți prăjitori internaționali, Slovenia, Viena,
se anunță o ediție un pic mai dinamică. Ceea ce era de așteptat, a doua ediție. Și să sperăm că vom avea și soare. Totodată, că mai am două chestii, mai am până să începem propriu zis podcastul. N-am mai făcut de mult, deci dacă n-am mai vorbit de un an de zile, avem de făcut anunțuri și tot în perioada asta a fost Iași Coffee Festival, unde am avut niște rezultate super faine. Noiembrie. Da. La Palat. David, felicitări celor la Capuchin și echipei de acolo care se ocupă. Silvia. Împreună cu Silvia, sigur. E bine că se întâmplă evenimentul acesta pentru că poate să polarizeze zona asta a Moldovei și să vină oamenii pasionați de cafea acolo. Acolo am avut niște rezultate super faine. David, campion național cup tasting, David va merge în Bangkok 4-5-6 mai. Va reprezenta România acolo. Bun. Baftă. Da. Apoi, din păcate, la Latte Art s-a schimbat reprezentatorul României. Va merge Dana de la Meron din Oradea în San Diego în 10-12 aprilie la campionatele mondiale. Marius va merge la roasting în Bruxelles, dacă nu greșesc. Pentru prima dată când am intrat la competiția de roasting, anul ăsta, un onorabil loc 6 din 28. A fost o experiență super faină și pentru toți cei care prăjesc, nu vă gândiți foarte mult. Deci don't overthink it, just go. E foarte mișto. Prăjești în niște condiții total noi, niște cafele total noi, în corturi afară, în decembrie sau noiembrie, cât e. Și dacă poți prăji acolo... Băi, dacă te descurci acolo și nu o scoți, nu știu, încă green afară... sau neagră. E greu neagră, că e minus 2-3 grade, adică trebuie să-i dai. Mi-au plăcut foarte mult IRM-urile, s-au comportat super frumos. Marius, felicitări încă o dată și tuturor participanților. Mi s-a părut o nebunie acolo cu 28 de oameni. A fost mișto. La prăjit cafea, deci super fain. Da. Și încă un lucru mai am să te întreb pe tine, pentru că n-am vorbit despre asta până acum. De la ultimele noastre podcasturi și nu le-am făcut împreună pe ultimele. Tu ai făcut un proiect de suflet și un proiect pentru care îți pui foarte multă interes, energie. Te-au plătit, să zici. Păi, nu, depinde cum mă comport acum. Da, e vorba de un proiect care, lasă-mă să-l zic eu și după aia zici tu un pic. Mi se pare că o spart un pic tiparele de coffee shop-uri din România, pentru că au ajuns în niște reviste de arhitectură și design care nu au treabă cu cafeaua și care sunt super bine cotate și practic mă bucur să văd că o cafenea trece dincolo de pragul coffee și clienți de cafea și ce cafele ai în shop. Zi-ne, te rog, un pic de Laboratorium. Da, Laboratorium e un concept de experiență pe care mi l-am dorit de mult timp, pentru că Meron e foarte mișto ca și concept, însă fiind un concept mult mai complex, e foarte greu să fie versatil. Adică, nu știu, dacă acum ai pe masă 200 de grame de o geisha foarte mișto sau ai o idee de un dish de nu știu ce mâncare, e foarte complicat să te duci acum să-l bagi în Meron într-un meniu. Pentru că trebuie să treacă prin niște protocole pe care le avem noi prin operațional și așa mai departe și e un pic mai dificil să fi făcut ce mi-am dorit să fac aici. Aici vor fi loturi super mici, loturi rare, mi-am dorit un concept de experiență în care să ai timp să stai de vorbă cu oamenii și să duci un pic din zona asta de experience dining, nu neapărat fine dining, dar experience dining, să o aduci în zona asta de experience coffee. De asta planul este să avem niște evenimente de omakase, care sunt rare în România sau inexistente. Noi încercăm să le facem acum cu, de altfel, la ora la care filmăm, primul va fi mâine cu Teo de la Sloan și va face niște cafele mișto, fără ca
să fie vreun soi de exclusivitate pe conceptul acesta cu cafele prăjite de noi. Va fi un spațiu de experiență care va da un spațiu și pentru alți prăjitori să vină să-și exprime viziunea și cafelele. Acum, partea de design, și cu asta închid că trebuie să trecem la lucruri serioase, e foarte mișto, e un concept unic, mobilierul ăla din 1893, de acolo restaurat recent, e o piece of art în sine, spectaculos, inclus, înainte să fie conceptul laboratoriu, a fost inclus în tot felul de reviste de profil, de mobilier antic, vechi. Deci mobilierul era deja... Da, okay. Și dacă îți povestesc o fază, nu o să crezi, la prima vizită la care am fost cu proprietarul să vedem spațiu, i-am zis că când am intrat și am văzut spațiu, am zis acum scoate contractul și că îl semnăm. Pentru că era un spațiu unic, nu puteai să ratezi așa ceva. Și a zis, bine, zice, nu te grăbi, că dacă îți promit că ți-l dau, nu îl mai dau la nimeni. Drept dovadă și în zilele următoare au sunat o grămadă de oameni să-l închirieze, dar omul s-a ținut de cuvânt. Și au fost oameni care au promis și chirii mai mari decât plătim noi. Dar a doua oară ne-am dus să vedem în spațiu, să vedem un pic partea de mobilier cum și ce trebuie făcut. Și în timp ce eram în spațiu, intră un grup de nemți, 4 nemți, cu rucsace în spate, cam la 55-60 de ani, o să venit să vadă mobilierul farmaciei. Wow! Asta în condițiile în care coincidența e atât de mare că spațiul ăla era închis de câteva săptămâni, de vreo 2-3 luni de zile și ce șansă aveau aia să nimerească fix când eram noi acolo să poată să vadă. Wow. Și când am întrebat de unde știți mobilierul, au zis că în Germania există un catalog al farmaciilor vechi cu mobilier de genul acesta, în care sunt tot felul de farmacii din Franța, sunt niște farmacii din Londra. Emblematice. Și că ei fac turul lor. Excelent. Nu toate deodată. Au zis că și-au propus să le bifeze toate din catalogul ăsta, că ei sunt farmaciști de profesie. Și am zis, mamă, ce așa mi s-a făcut un pic pielea de găină și am zis, băi, mișto să... Și erau fix atunci când eram acolo și am stat în spațiu vreo 30 de minute, nu mai mult. Deci au avut așa un noroc și oamenii incredibil că se întorceau în Germania și nu îl puteau să-l vadă. Nu crezi că i-au plătit? Nu, cred că... Și da. Dar vreau să spun cu toată chestia asta, că și asta probabil o să vorbim și cu invitatul nostru astăzi, în general, când creezi un concept de coffee shop, uneori designul poate să fie un risc. Un risc în sensul că, o să-ți dau exemplu Watch House din Londra, că nu e aici și nu ne aud ce zicem despre ei. Watch House e extrem de frumos conceptul și spațiu, dar acoperă cumva designul sau conceptul, acoperă esența sau inima coffee shop-ului, care este produsul, cafeaua, bobul de cafea, etc. Okay. Și există câteodată câte un risc la unele concepte să-ți acopere cumva. Gen, nu știu, noi la laboratoriu, în primele 3 săptămâni, 4 săptămâni, prima lună, noi am avut foarte mulți, noi le zicem vizitatori de muzeu. Foarte mulți care ziceau, ok, cu cafeaua, stai să fac niște poze la mobilier. Și eu nu-mi doream asta, adică... Tu ai avut un public țintă și ei, de fapt, erau... Da. Exact. Și am zis, ok, bine, dar eu am creat conceptul ăsta ca să vă bucurați de experiența cafelei, nu să faceți poze cu mobilierul. Și mă duceam acasă și îmi tot spuneam, Bogdan, e normal. Nu te agita, e normal, așa e la început, trebuie să aștepți un pic de timp să se așeze lucrurile, că oamenii sunt curioși. Și eu tot ziceam, ok. Și a fost o luptă așa la început, că în general se poate întâmpla să conceptul să acopere esența pentru ceea ce vrei să faci. Să overtake the project itself. Da. Și ca să trecem la așa că... Îți dau onoarea. Suntem nevorbiți, astăzi avem bucuria să-l avem alături de noi pe un om pe care l-am cunoscut acum câteva luni de zile, nu știu dacă e un an, poate un an și un pic, când am fost prima oară în locul ăsta despre care îmi spunea lumea când ajungi la Timișoara că trebuie să mergi să-l vizitezi, să te duci acolo să bei cafea, pentru că e vibe-ul mișto, sunt oamenii mișto și designul e altceva față de ce mai este în Timișoara. Și întâmplarea face că exact la prima vizită ne-am cunoscut,
Manu și băieții cu care mai eram îl știau pe Miodrag de mult și așa încetul cu încetul ne-am mai întâlnit tangențial, dar pentru că shop-ul despre care vom vorbi astăzi este unul din lucrurile esențiale de bifat în Timișoara când te duci să bei cafea, ne-am decis să-l chemăm astăzi alături de noi și să vorbim un pic despre povestea lui în următoarele 2-3 ore. 90 de minute. Așa că mai multe despre cariera lui de sportiv și iubitor de cafea și profesionist de cafea o să vorbim în următoarele minute cu Miodrag. Miodrag, îți mulțumim pentru participare. Bine venit! Mulțumesc pentru invitație, felicitări pentru acest loc, pentru întreg conceptul, felicitări și pentru rezultatele pe care le-ați avut la competițiile menționate și pentru noul concept laboratorium. Am fost de 2 ori azi, nu o dată, și am băut mai multe chestii, prea multe poate, în tot Clujul, da, așa e când facem. Noi cred că și de asta vorbim mult, că beam. Da. Eu dacă o să tremur să nu vă supărați pe mine, că am băut, chiar am băut. Face stabilizare din cameră sau ceva, din editare, gimbal, da, okay, că am mai perfect. pățit. Da, mă gândesc. E unul dintre primele lucruri pe care mi le-ai zis astăzi când ne-am întâlnit de vreo 3 ori. Cred că o trebui să menționez asta. lași ceva, da, că ai băut foarte multă cafea astăzi. Ține un pic de ziua ta. Unde ai fost, ce ai băut, cum ți s-a părut, fi critic, laudă unde e cazul sau nu. Ok. Sincer, mă bucur foarte mult că am prins o zi superbă, așa cum spuneați și voi. Drept. În paralel și în Timișoara e cam prima zi după mult timp în care e soare. Și la fel și aici, o zi superbă, sincer. Am început dimineața cu un tur de cafenele pe la prieteni din lumea cafelei. Am fost, cred că, ca tot omul, la Vasile la Let's Coffee, la Vlad la Fu, la băieții de la Olivo, deși nu i-am prins, am vrut să-i salut pe Marius și pe Iba. În muzeul, nu? În muzeul am căutat în mai multe shop-uri, dar nu i-am găsit azi niciunde, nu știu. Ne întâlnim mai des la Timișoara când mai vin. Liberă, cred că da. Iba cred că e prin munți aleargă. Probabil. Și Marius la un volei, sigur, că e soare și sigur joacă volei. Așa, îi salut pe această cale și pe ei. Am mai fost, am încercat să merg la Etcetera, dar e un loc care, niciodată nu este loc. Sunt câteva locuri acum în Cluj unde, dacă vrei să stai la coadă. Deci e impresionant, Ai fost, nu știu dacă mai stai în Cluj, du-te la Iuso. Am auzit. Din păcate o să trebuiască să plec după podcast, o să mergem înapoi spre Timișoara. Mi-ar plăcea, au fost niște prieteni de curând, chiar 2 zile după deschidere și feedback-ul e... Nu am fost. Bun. Okay. Eu am zis de aia, zic, tu pe mine sună-mă când nu stau mai mult de 10 minute la coadă, dar a fost într-una din zile, era coada aproape de biserica aia de mai jos, care e la vreo 100 de metri. Asta e de pe Horea. Nu pe Horea, pe Piața Unirii, acolo pe latura Coiroielor. Okay. Băi, nu mai știu. Deci dacă lucrez aici în Florești și stau sus în Chinet, de pădure, eu nu sunt din Cluj. Nu e în Horea, nu cunosc cartierele, dar știu că voi aveți un shop în Meron Horea, am fost și acolo. Ce cafele ai băut? Am băut Sebastian Ramirez la voi la Lab pe espresso, nu? Greșesc? Ai mai multe variante acolo. Sebastian Gomez și Wilder Lasso pe filtru, când ne-am și întâlnit, în a doua mea vizită la laboratorium. Sincer, impresionant, nu doar designul, și el, clar, nu încă pe îndoială, e un design impresionant, dar și întreg conceptul de omakase. Mihai mișto acolo la... Este. Cum povestește. Foarte, foarte tare, foarte tare. Și mâncarea mi-a plăcut foarte mult și conceptul ăsta de omakase pe care nu l-am mai văzut în România, cel puțin. L-am întâlnit de curând într-un shop din Japonia. Nu mai țin minte exact numele. Cred că tu mi l-ai recomandat, că am vorbit despre Tokyo. Glitch? Nu Glitch. Curasu? Curasu, am fost la cam toate locațiile Curasu, dar nu e vorba de Curasu, e vorba de un concept care au 3 bariști, intră câte 3 persoane, one-to-one. Mi se pare imposibil în România încă să faci așa ceva, deși aș vrea să... Asta e altă poveste. Cine a fost în Asia înțelege că lucrurile cu totul altceva. Alt nivel, da. Curasu, cel puțin, a fost impresionant. Cel puțin. Curasu e impresionant prin faptul că are multe shop-uri și totuși reușește să țină standardele sus. Nu știu, mi se par foarte mișto. Pentru mine, Curasu a fost impresionantă locația dintr-un cartier destul de random, așa poziționat, unde am fost cu soția mea, cu Raluca, pur și simplu, nu știu, ne-am nimerit în acel cartier, am văzut o locație Curasu, am intrat,
n-avea espresor, n-aveau nimic. Exact. Era o bucătărie, efectiv arăta ca o bucătărie de apartament, cu aparatură, toată aparatura era home use. Și erau cele mai ieftine dripere de pe piață, cele mai ieftine servere, tot chetelele cele mai ieftine. Și am întrebat, da, de ce nu folosiți pe shop? În schimb, avea un raft plin de accesorii, aveau cele mai scumpe accesorii din industrie. Și am întrebat, de ce? Și au zis, vrem să demonstrăm că putem face cafea foarte bună cu cele mai ieftine unelte. Și am au zis, făcut? Fac? Wow! Da. Când am fost la Curasa, nu știu dacă am fost la același shop, dar am fost la unul în Tokyo. Bă, ăsta avea espresor, dar espresorul era cu un grup pus într-un colț, cum să-ți explic eu? Abandonat acolo. Da, unde după mașina după chiuvetă. Cum. Bine, ei nu sunt băutori de espresso, exact. nu înțeleg. Îl întreb pe fetele alea, o tipă lucrase în Australia barista și zic dar zic, espresorul de ce îl țineți acolo? Zice, mai vine din când în când câte cineva și cer un latte. Și pentru asta. Turiști de obicei. Și zic, de curios, câte espresori dați? Espresso? Nu dă nimeni espresso, nu bea nimeni espresso aici. Și mai vine din când în când câte un italian turist care mai cere, dar nu prea facem noi filtru. Și într-adevăr, cât am stat în shop și cine a fost prin Asia știe, când intri, probabil 70-80% din drinkuri sunt filtre, batch brew, batch brew foarte mult. Chestii de astea. Locația de lângă gara din Tokyo, am fost la ora 10, când l-am luat un bullet, locația din Kyoto, cred că au și în Kyoto. În orice caz, în apropierea unei gări, avea un counter la batch brew, avea un tap din ăsta, 3 tap-uri diferite de batch și aveau și counterle ele și erau la ora 10, erau 25,7 litri pe unul din ele, 20, 18, ceva de gen, litri. Excelent. Era crazy. Cât la sută din ce ai experimentat tu în tripurile de după ce ai deschis cafeneaua, ți-ai dat seama câte ori, nu știu, activat în a-ți deschide tu? Nu știu, am fost clar. Adică după toate experiențele pe care le-ai avut în cafea, după ce ți-ai deschis shop-ul, câte dintre ele știai că le vei avea la tine în cafenea? Trebuie să fie acolo. Și care? Multe, cel puțin partea asiatică, mi-am dat seama că lipsesc și încet, poate cu răbdare unele concepte o să le abordăm și noi, dar parte din research-ul meu, înainte să deschidem locația, a fost împreună cu prieten bun din lumea sportului, Artur, care ne-a ajutat, a fost lângă noi ca un fel de consultanță, ca noi să deschidem brick by brick un pic mai bine decât am fi deschis-o cu cunoștințele mele de preparator fizic, până la urmă. Zero experiență în domeniul ospitalității în mod real, doar așa ce îmi plăcea mie să primesc prietenii acasă mereu și așa, dar research-ul meu a fost o bună bucată de timp în Cluj, o bună bucată de timp în București, unde am targetat câteva zone și câteva coffee shop-uri, fiecare pentru ceva anume. Chiar azi am fost la băieții de la Victor și mi-am adus aminte împreună cu ei că atunci când, cu mult timp înainte să deschid, am venit cu Artur aici și am stat în Victor Fresh to Go câteva ore, nu știu dacă ore, da, o oră cel puțin, într-o oră din asta mega de rush și am rămas impresionat de customer service. Alex și Sorin sunt incredibili. Păi e pe suflet. Tot ce se întâmplă acolo Am încă acasă carnețelul cu notițele. Cum încercau să salute oamenii care erau afară, după ușă, cum mi s-a părut incredibil. Impresionant, Inclusiv noi, și ăsta e un compliment pentru Alex și pentru Sorin, inclusiv noi la Meron le-am recomandat colegilor care vin în training din alte shop-uri, din alte orașe. Avem ziua aia în care îi luăm și îi ducem prin oraș. Duceți-vă rog la Victor să vadă ce înseamnă customer service. Urmăriți un pic acolo, da. Și e totul natural. Atât de bine o fac încât nu poți să spui întrebarea, oare mimează? Ai zis, am menționat niște coffee shop-uri de aici din Cluj, sunt unele care la fiecare ai de învățat ceva, deci te duci la duci la Fu și îl vezi pe Vlad cum lucrează, meticulozitatea cu care lucrează, deci eu mi-aș trimite colegi numai să-l vadă pe Vlad cum lucrează la partea asta de cât de meticulos ești la curățat, după cum lucrezi, măsurat, nu știu, mi se par unele lucruri inspiraționale și cred că avem de învățat unii de la alții. Absolut. Uite, ceva din cadrul echipei noastre, în fișa postului a oamenilor care au rol, să zic așa. Noi suntem în creștere, o luăm așa, brick by brick. Cât sunteți acum? Suntem mulți oameni angajați în echipă, suntem mulți. La ora asta suntem 14 sau 15 oameni într-un singur coffee shop. Mult. Mulți. Da, ne dorim să creștem, ne dăm seama de momentul în care ne aflăm și ne asumăm poate niște costuri mai mari în momentul de față. Ne bucurăm că și-a găsit Gabi un loc
La tine? Da, la ora la care filmăm, Gabi nu mai e la noi, se mută în Spania. Gabi e colega. Da, Gabi a fost un pic de head barista la noi la Central și a venit la voi și cu succes, mă gândesc că... Da, Gabi a contribuit foarte mult, ne-a ajutat foarte mult, împreună cu ceilalți oameni care, sincer, chiar am fost foarte norocoși să dăm de niște oameni încă de la început extrem de pasionați și de dedicați locului. Am înțeles foarte bine cam toate principiile ce am vrut să le insuflăm aici. Și nu mai știu pe Alex? Alex, care și el a fost cu experiență Meron. Da. Roxana, colega noastră, care a crezut în conceptul ăsta mult înainte ca noi să luăm spațiu efectiv. E incredibil. Pe lângă ea sunt și alții în bucătărie, câțiva colegi în bar, oamenii care au venit de curând. Sincer, chiar cred că poate ați fost de curând, nu știu, dar începem să devenim o echipă la modul real, o familie și asta se simte. Și oaspeții cred că simt treaba asta. Că da. Sigur că da, că tot ce se întâmplă acolo în shop-ul ăla, tot timpul am zis, ăla iasă pe ușa afară, nu rămâne în shop. Tu dacă ai o stare bună 100%. În shop, treci pe lângă, simți energia aia. Și în afara shop-ului, adică înainte să fim în shop, noi ca și echipă, dacă suntem bine, oamenii vor simți asta. Da, oamenii vor simți asta și... Tensiunea se simte 100%. Tot timpul. Brick by brick nu e doar despre cafea, 100% e despre oameni, în primul rând. Și chiar asta cumva mi-e și natura meseriei de care Și tu acum rolul tău care e în cafenea? Că presupun că la început ai fost acolo pe extracții, așa, rămâi în bar, place mai să ai fiu, ture. îmi place să fiu. Da. Duminicile sunt ale mele. Eu sunt. Nice. Ce nice. Da, avem... sunt încă în perioadă de învățare, în ceea ce am multe descoperit în și eu. Toată lumea, da. Dar bun, cine zice că... Da. Ca în orice, știi, te oprești din progres în momentul în care consideri că știi. Și asta, sportul m-a învățat treaba asta, așa că sunt în plină dezvoltare pe partea cafelei și cred că e nevoie să fiu și în spatele barului. Vreau să învăț și mă găsiți acolo. Adică sunt acolo. Și eu și soția mea suntem acolo. Cam mereu. Suntem la nivel de micromanagement încă, suntem acolo. Nu suntem clar la că partea din spate o faceți voi. Plus facturi, salarii, sigur. Soția mea e mai mult pe birocrație, eu sunt cu oamenii un pic mai... Da, avem mare noroc că suntem și foarte complementari din punctul ăsta de vedere și... Da, asta contează mult. Și am văzut multe modele de genul acesta. Vorbeam cu cei de la Nomonim, la Ovra, de ceva similar. Da, este. Emi și Roxana la fel. Zisu, da. Și bine că funcționează tandemul acesta, pentru că, în general, într-un cuplu, unul e cu partea mai pragmatică, poate cu facturi, cu nu știu ce, altul e pe partea de oameni, de... Păi, ai fi putut să stai să faci niruri, că... Da, exact. Eu personal, da. Eu am avut noroc cu Carmen, de exemplu, care e tot din familie, dar eu fără ea muream. Ai nevoie de oameni să-ți fie familia bine și să-ți fie implicată. Se pare că e un model care funcționează, se simte bine în toate shop-urile în care am fost și vine dintr-o familie sau vine dintr-un cuplu sau așa, se simte foarte bine să fii parte din, vrei să intri acolo, să... Da. E limitant, noi nu vrem să ne rezumăm strict la asta, o să ne dorim poate să ne dezvoltăm, dar cumva vrem ca toți cei care suntem azi aici să fim o familie, chiar dacă nu avem grade de rudenie, dar să fim aproape și să putem transmite cu toții același mesaj. Când ai venit în zona asta de piață, uite, am lapsus, cum se numește piața, unde ești tu? Sfântul Gheorghe, așa. Era o zonă relativ puțin ofertantă ca și vibe, ca și... erau multe clădiri semi-părăsite, reabilitare. Mi se pare că s-a schimbat un pic vibe-ul în ultima vreme acolo. Povestește-ne un pic care sunt planurile acolo pentru zona respectivă a primăriei sau ce se mai întâmplă, pentru că un pic se mai schimbă lucrurile. Da, mi-ar plăcea să știu mult mai multe, dar nu știu cât de bine conturate sunt toate planurile în ceea ce privește piața. Clădirile în continuare în jurul cafenelei noastre poate nu arată cel mai bine, se schimbă încet. Noi suntem cumva în afara centrului istoric, știți, piața e o piață mai intimă, mai retrasă, în care puțin credeau, asta pot să o spun, foarte multe lume mi-au spus, mai ales știind că sunt la primul business în domeniul ăsta, să nu facă asta, că trebuie în alte zone, că nu știu ce.
se și considera acel colț cumva un colț în care nimic n-a rezistat și așa mai departe. Cum sunt poveștile astea? Da, deci, exact. Îi în ghidul antreprenorului sau acolo într-un, nu știu, într-o cărțulică din asta, de ce să nu crezi când vrei să-ți faci o cafenea sau o bucătărie sau așa, da? Pentru noi îndeplinea toate lucrurile pe care le căutam la o locație, sincer, foarte întâmplător am dat de acea locație. La ce te-ai uitat? Lumină? Naturală? Da, ok. Cred Geamurile alea, cred că vitrine mari. Da. De cel puțin colega care se ocupă de poze e foarte mulțumită, așa că eu personal observ, îmi place, nu știu de ce îmi place, nu știu ce îmi place neapărat la lumină, că nu sunt specialist pe asta, dar lumina, colț, faptul că e colț, cred că e cumva un avantaj într-un ghid din ăsta cel puțin pe business-uri asemănătoare. Și cumva toată chestia asta de un loc mai retras de centru. Da. Și era un vad, nu era neapărat să zic vadul ăsta pentru consumul de genul cafenelelor sau așa, dar exista un trafic pietonal cumva, dar neexploatat. Oamenii cumva, foarte mulți treceau prin acea piață fără să îi acorde o mai mare atenție. Cei de la Rio Chinese este un restaurant foarte bun, chiar în vecinătate, foarte aproape, au deschis puțin apetitul către piața Sfântul Gheorghe. Am venit și noi cumva complementari pe time frame și pe concept și cred că Sfântul Gheorghe începe să arate... Da, Rio de recomandat, în care bunuță. Yes, da, constant. Cu cine ai lucrat pe partea de arhitectură, de design? Sebastian Dinu, îl cheamă pe băiat. Seba l-am cunoscut într-o altă cafenea, pictând un perete. El, artist la bază, lucra în cadrul unui cabinet de arhitectură. Întâmplarea face că atunci pornea pe cont propriu și n-a avut niciun portofoliu. Pur și simplu ne-am întâlnit la o cafea, am vrut să văd cum gândește, cum vede lucrurile. Știind că am luat acel spațiu, ne-am așezat în piața Sfântul Gheorghe pe scări, i-am povestit despre ce am vrea să facem, i-am pus câteva întrebări și ulterior i-am arătat spațiu și am decis să lucrăm împreună. Deci acum pentru Seba a fost primul proiect. Nice. Acum greu mai răspunde la telefon. Poate mă aude. Da. E un băiat foarte talentat, dar e încă un underdog în domeniu. Da, mi-a plăcut să fim underdogs împreună. A fost o experiență chiar a fost foarte constructivă. Foarte constructivă și el cred că a învățat foarte multe și noi împreună cu el și... Păi și zi-mi, eu tot am copt întrebarea asta așa și m-am gândit eu. Cum, Doamne, ai trecut tu de așa, de la una la alta? Ce ți-a făcut cafeaua? Sau ce cafea ți-a făcut chestia asta? Că de obicei e așa, am fost și am băut undeva, poate prin Londra, la nu știu ce, Monmouth sau whatever, în Etiopia și nu știam că e cafeaua așa și am zis, nu mai gata. Și cam asta e. Nu știu dacă ți se aplică ție. Ce m-a făcut să intru în domeniul ăsta, să fac switch? Păi, umblând foarte mult, călătorind foarte mult, practic în domeniul ăsta al sportului și mai ales... Spune-ne un pic și de background-ul ăsta, că... Da, background-ul meu e de preparator fizic. Am fost sportiv, ulterior, m-am lăsat foarte devreme și am mers pe partea asta de antrenorat, cu specific pe performanță fizică, pe pregătire fizică. Am studiat în străinătate, în fine. Ulterior am venit pandemia și am avut un contract cu echipa națională, cu Federația Română de Fotbal. Acolo am lucrat 3 ani. Jobul în sine de preparator fizic în cadrul loturilor naționale e un job foarte dinamic, extrem de dinamic. Adică presupune o viață introdusă într-un troller și cam ce era în acel troller era și viața mea. Și ce vreau să zic cu asta, că am călătorit foarte mult, mi-a plăcut întotdeauna să experimentez locuri cu cafea, cu mâncare. În același timp, când mergeam acasă, îmi plăcea foarte mult să-mi primesc prietenii la mine, adică să fiu o gazdă. Și întotdeauna am cochetat cu chestia asta. Și tu ești, sau ai fost un foodie, că ăsta e termenul, cred că, nu? Greșesc? Foodie, care caută tot timpul experiențele astea de mâncat, de băut, până la urmă. Nu cred că ai fost specific dar nu pe cafea. Că, din ce îmi zici, în general, e așa... Nu? Cred că sunt universal valabile chestiile astea. Adică ce găsim poate în cafea, putem...
căuta, sau prin paleta asta a gusturilor putem căuta și în alte domenii. În același timp sunt și foarte multe similitudini. Acum încep să mă uit în urmă și să-mi dau seama câte similarități există între domeniul sportului și al performanței sportive și al performanței în domeniul ospitalității sau al cafelei, în mod precis. E impresionant. Eu sunt curios dacă ca și sportiv erai un tip competitiv, că în general sportivii sunt competitivi și dacă ai adus competitivitatea asta și în cafea. Am adus competitivitate, am adus disciplină. Asta e un lucru pe care colegii îl știu. Că mi-e foarte ușor de multe ori să aduc exemple din domeniul sportului și oamenii din echipă sunt mulți poate care n-au avut interacțiuni cu domeniul sportului înainte. Au avut o grimasă foarte interesantă, nu știu dacă ai prins-o. Colegii mei știu. Colegii mei știu, da. Ce înseamnă? Probabil e downsize-ul lui. Nu, sunt demanding, pot să recunosc. Sunt demanding în ceea ce privește disciplina, mai partea știm, mai cunoaștem. Da, ne asumăm. Cred că cumva e o primă formă de respect și de... Și cred că e important să fii demanding. Cred că diferența între acest demanding, între unul pozitiv și unul negativ, e modul în care comunicăm, probabil. Da, lucrez la asta, am lucrat întotdeauna, pentru că coaching-ul este foarte important și are la bază cumva modul în care transmitem un mesaj. Și atunci încerc și în sfera asta a cafelei cu colegii mei, deși suntem demanding când vine vorba de disciplină, de program, de punctualitate. Uite, am renunțat la oameni foarte pregătiți și poate niște asset-uri pentru alții. Am renunțat din cauza eticii sau din cauza punctualității, în mod precis, să zic așa. Da, și asta e parte din etica ta de profesionist. Da, e cultura noastră organizațională în care credem și vrem cu toții să ne... Stă la bază, să fii punctual, să fii prezent acolo când ți se cere sau... Da. Aș fi foarte... Mi-aș lua o tură la tine în bar. Te rog, te aștept. Chiar mi-aș lua o tură, că așa să-mi dau un fel de, other vision, să văd, ok, ce probleme... Cred că e important, da. Da. Facem schimb de experiență. Să știi că aș face chestia asta. Why not? Te aștept. Aducem o cafea bună și îl punem în bar să o prepare eu. Da. Sau nu, unele lui Dani, că așa sâmbătă, ești prieten și cu el. Da. Sâmbătă, ce cafele ai? Guest barista. Ce cafele ai acum? Uite, sâmbătă o să avem foarte multe cafele, pe 7 martie, nu știu când se va difuza acest podcast, dar pe tine te invit în acest moment, sau pe voi vă invit. Okay. Pe 7 vine Daniel, să facem un eveniment în care preia Brew Bar-ul, vine cu cafele interesante. Nestor Laso. Eu vin la Timișoara marți, miercuri, joi, nu știu, pică? Nu pică sâmbătă. Sâmbătă. Vineri seara o să ajungă Daniel, sâmbătă o să fie împreună cu noi și duminică. O să vorbim un pic și despre relația cu Daniel imediat. Povesteam despre partea asta de etică și disciplină. Uite, eu, cel puțin în cazul meu, modul de cum transmiți oamenilor, cred că pentru mine este o lecție pe care o învăț în continuare, că e super complicat. Cred că pentru un sportiv e un pic mai ușor pentru că de mic e învățat cu zona asta și e mișto că poți să aduci. Eu, în cazul meu, am adus zona de marketing, pentru că la mine asta e background-ul. Am fost în zona asta de marketing, evenimente, dar e fain că translația asta între trecutul tău și lumea cafelei, vrând nevrând, cumva Dumnezeu te pregătește la un moment dat pentru ceva ce vei face în viitor, să înveți niște lucruri. Câți oameni, atâtea moduri de comunicare și atâtea percepții diferite și uite, de fiecare își aduce ceva aport diferit, că uite cum ești tu sportiv, mi se pare, sau ai fost, sau coach, mi se pare un caz extraordinar și de analizat, adică eu dacă aș fi să mă apuc acum să fac cafea, mi-ar plăcea să știu care e viziunea, abordarea ta. Dacă tu, cum zici, vii din marketing, te-aș studia înainte să-mi deschid un shop, să văd cum ți-ai format echipa. Diferit. Eu vin din filozofie, ce să zic, stai la povești, la dălea. Abordarea lui Kant privind prăjirea acestei cafele este următoare. Știi, etica, nu știu, La filozofie n-am fost bun deloc, pot să recunosc. Nici eu. Era să un pic examene la facultate, când nu înțelegeam întrebările. Intră în contrast cu Nietzsche sau... Știi, și atingi atâtea subiecte și atâtea viziuni și îți formezi echipe sau, nu știu, aderi anumit tipar de oameni la conceptul pe care poate vrei să-l creezi. Un lucru bun pentru el e că în momentul în care barista îl obosesc sau îl doare spatele sau îl dor asta, poate să dea sfaturi. Da.
Nu doar asta, suplimente, tot ce înseamnă Exact. somn, începem să discutăm. E o problemă destul de mare pentru bariști treaba asta. Mai ales pentru unii trecuți de o vârstă care după 2 ore eu de asta zic că nu știu dacă e o idee bună să-l chem, că după 2 ore cam cedează. Păi 2 ore stau. Nu. Ghercic de 2 ore, am Un înțeles. slot de 2 ore. La vârsta asta ok. nu mai merge. bă, mă doare da. spatele. Sciatica. Cum au fost, totuși, Brick by Brick are deja 3 ani? Nu, 1 an jumătate. 1 an jumate, da. Cum a fost în acest 1 an jumate, cum l-ai perceput, nu știu, evoluția shop-ului, a comunității, ce ai văzut că s-a schimbat în Timișoara în anul ăsta și jumătate, nu știu, ce așteptări sau ce experiență aveai cu clienții la început și ce ai acum. Sunt curios un pic de evoluția nu numai a shop-ului, dar și a comunității, pentru că aud mixed info așa despre Timișoara legat de comunitatea de cafea și de bine și de mai puțin bine. Spune-ne un pic perspectiva ta despre piața evoluție. Vorbim despre piața din Timișoara în mod special, sau deschid cu asta ce vreau să spun. Se spune despre piața din Timișoara că e un public cumva mai zgârcit sau poate nu iese atât de mult, nu consumă atât de mult. Un lucru în care eu n-am crezut și nu cred. Cred doar că, istoric vorbind, dar poziționat fiind foarte vestic, cel mai vestic punct, oamenii sunt destul de critici, asta da, oamenii selectează cu atenție ceea ce consumă și taxează pe cei care nu și-au poate lucrurile în serios sau nu au o identitate, de fapt. Că locurile care nu au identitate și fac chestii generice, dacă ne referim la mâncare, sunt locuri care au de toate în meniu. Mai devreme sau mai târziu ele se regăsesc în postura de a nu avea oaspeți. În schimb, chiar cred în publicul din Timișoara și în piața de specialty, care este în creștere. Cred că este în creștere și o mare parte din creștere va veni și după venirea voastră. Suntem la momentul la care filmăm la 2 săptămâni, 3 de când ați deschis? O lună de zile, da. O lună de când ați deschis și cred că pentru awareness-ul ăsta al cafelei de specialitate, cred că o să fie un lucru foarte important. Cu cât mai mult, cu atât mai bine până la urmă. Da, unii ar spune că sunt foarte multe cafenele. Mie personal nu mi se pare. Timișoara mi se pare un oraș așa, un pic atipic. Și așa l-am perceput și recent și mai de mult. Eu cred că am fost în Timișoara prima dată cu cafea. Au fost 10 ani, beautiful. Poate mai bine. Și am mers în Iulius, în mall, și am făcut acolo un corner cu specialty coffee și... experiența a fost interesantă. La momentul ăla cred că era doar garaj. Nu era off-ride. Încă nu era off-ride. Da. Doar garaj era și au venit băieții de acolo să ne salute. Nu mai știu. Chiar off-ride e din 2013. Nu-mi da mai mult de 2 ore, că nu duc. Dar oamenii erau, știi cum... Poți să te antrenezi dacă... Facem un prep, niște pastile, niște regim. La formal. Da. Ce vreau să zic e că la momentul ăla oamenii mi se păreau interesați, erau mai rigizi, erau foarte... Îmi spuneau foarte mulți că știi că Ili a plecat din Timișoara și noi încă suntem tributari faptului că familia lui a pornit de aici, de asta noi bem ristretto-urile, espresso-urile mici și nu o să aveți niciodată succes cu acrelile astea sau știi, pe de o parte, pe de altă, și oamenii erau mare parte din consumatori. Pe de altă parte, eu nu aveam deloc zahăr la momentul ăla și îi dădeam Ruanda, care totuși e un punch, oricum mai spun eu. Și vedeam reacții foarte faine de la oameni din mall, cu atât mai mult, știi? Dar în timpul ăsta de 10 ani, eu tot timpul am crezut că Timișoara va fi frontliner acolo, cu București, cu Clujul. Încă nu mi se pare că nu știu dacă e unde ar trebui. La fel cum văd Iașul. Adică astea 2 orașe le văd cu super mult potențial, dar încă nu văd peste Iași, cu siguranță. Sigur că da. Pentru că la Iași ai 3 concepte de specialty, dar încă Timișoara își caută, o să ne povestești tu, dar încă mi se pare că își caută identitatea așa ca piață de specialty. Asta zic, da. Asta zic că mi se pare un pic că e de lucru, ai cu cine, dar sunt niște bariere, niște
încă niște... Da, e interesant momentul în care ne aflăm. E un moment în care câteva coffee shop-uri s-au închis cu comunități reale. Comun, de exemplu. Comun, unul din coffee shop-uri s-a închis, da. Celălalt a rămas și cumva probabil că se bucură de comunitatea mutată integral acolo. Doppio s-a închis, concepte care aveau Doppio comunități reale. Da. Păi s-a deschis Perfect Simplu și s-a închis și Perfect Simplu. Perfect Simplu s-a deschis în locul lui Doppio, da? Da. Și s-a închis și Perfect Simplu în Da, la puțin timp, o lună, două. De altă parte sunt unele care rezistă bine. Da. Gen Off-Ride sau Off-Ride-ul e vechi. Și altele care se dezvoltă. Cumva e un moment ciudat. Eu am încredere că momentul ăsta va duce cumva la o expansiune într-un final a calității în primul rând, că despre asta e vorba. Cred că coffee shop-urile care se deschid deja impun niște standarde mai înalte. Unde bem în Timișoara, exceptând, da? Cei de la masă. Da. Exceptând cei de la masă, Off-Ride de care ai pomenit, stația de cafea, Comun, Bruno, prăjesc și au un bakery foarte bun. Mai degrabă patiserie și... E o cafea corectă. E o cafea frecventat de oameni, cu o comunitate activă. Are un hype acolo, așa? Da. Are un hype locul ăla. Ok. Nu, treabă foarte bună. Foarte bună. Și cafea corectă, dar nu e ceva outstanding. Eu nu le-aș pune neapărat în... Cam astea cred că ar fi. Da. Mai sunt destule proiecte care ar crește. Da, mai sunt câteva așa cu cafea decentă, dar sunt proiecte micuțe și ce am observat la proiectele micuțe, există foarte multă emoție în ele și când există multă emoție, așa, ți-e frică de ce face celălalt, ești nesigur și eu cred că foarte puțini din antreprenorii din Timișoara înțeleg că momentan comunitatea trebuie să crească, nu e încă nevoie de competiție între ele. Da. Ci mai degrabă, eu tocmai zic că tocmai am această casetă a spiritul ăsta colaborativ pe care noi ar trebui să-l avem. Da. Ca și nație, pentru că noi nu-l avem spiritul ăsta. Eu văd următoarea chestie. Când mă duc într-un coffee shop, de obicei îmi dau seama de cum percepția oamenilor care lucrează în coffee shop despre comunitate în funcție de ce îmi recomandă și cum îmi recomandă. Și cred că ați puțit și voi. Să te duci și să zici, ok, unde să mă duc să beau cafea? Și, în general, cineva care e sigur pe el și își știe locul în piață, știe ce face, știe cât de bine face lucrurile, îți recomandă fără cu toată căldura. Du-te și la ăla, du-te și la celălalt. Cine e nesigur și așa fricos și îți recomandă așa un coffee shop sau... Dar nu sta prea mult. Du-te. Nu știu. Și... Ai dreptate. Mi s-a întâmplat într-un loc și în Timișoara. Și m-am dus așa și, nu știu, parcă era frică să recomande. Să știi că am primit feedback-uri de genul o veni Meronul, gata. Pică Timișoara? Da, se duc toți încă. Și din contră mi se pare că și chiar e o postare care a fost de succes și mi-a plăcut și mie super mult, în care era exact ideea asta de dialog, colaborarea. We are not here to compete. Exact. Și tu vii din zona sportivă, adică e ok să fim într-o competiție, dar nu înseamnă că trebuie să fim rivali sau nu trebuie să fim... Bun asta. Da, nu în competiția pe clienți, ci în competiția pe quality, zic eu. Aici. Adică... Doamne, ce te-a oprit pe tine să faci Meron mai repede? Sau de ce nu s-a deschis în Timișoara Meron acum 8 ani? Cum a fost să fie timing-ul necesar? Nu s-a nimerit... Nu s-au așezat lucrurile. Okay. Noi am vrut inițial să facem cu Roxandra de la... am scapă numele. Toffee. Așa, de la Toffee. Nu s-au așezat lucrurile. Acum suntem cu Valentin și cu Darius, parteneri acolo. Așa s-au așezat. Okay. Dar eu cred că suntem în momentul potrivit, pentru că alături de câteva shop-uri, câteva concepte din oraș, cred că putem să creștem un pic nivelul de consum al orașului. Mi se pare că și orașul în sine crește. Da. Overall. Mi se pare că e o administrație de succes acolo, lucrurile se întâmplă frumos. E ok față de... adică
Mie mi se pare că are potențial mult mai mare Timișoara decât ceea ce se întâmplă. Sigur. Cu siguranță. Dar bine, vorbim noi, ar trebui să-l întrebăm pe... Păi Cu siguranță. Nu o să vorbesc despre administrație, dar cred că va crește. Infrastructura, până la urmă, a fost un mare minus și poate subiectiv, infrastructura sportivă, dau un exemplu, stadioane, săli polivalente, chestii de genul ăsta care nu sunt doar despre sport, până la urmă. În Cluj avem cel mai bun exemplu. Ele sunt folosite pentru Spații evenimente culturale, exact. Lucrul ăsta e un minus, un mare minus. Dar se va diminua minusul ăsta, va fi din nou bine, zic eu, odată cu construirea celor 2 stadioane. Vom atrage probabil și evenimente culturale, concerte, care overall vor crește orașul, cred. Da. Hai să ne întoarcem un pic la cafea, că vorbim în podcastul 2 de cafea. Sunăm și partidele, îi chemăm la întâlniri, la palat. Bine, pe asta suntem toți, ne pricepem. La politică și la fotbal. Și de-aia nu ne Dacă începem un podcast de subextras pe politică, nu mai, ăla e de 6-7 ore. Marius, tu că facem live. și îl facem noaptea ca să putem să-l ținem cât vrem. O bandă breaking news. Da. Bă, prețul cafelei pe piață și noi vorbim bălăria acolo. Că nu, cum îl cheamă? Dan Iaconescu, uite. Au făcut-o el înainte, nu cred că mai avem. Zi-mi un pic cum îți faci tu sourcing-ul pe cafea, pe ce te face să te decizi să cumperi o cafea și nu alta, sau cât de mult cântărești factorul, ești independent, n-ai prăjitorie, nu te oprește nimic să cumperi de nicăieri, da? Da. Și vorbește și de relația cu Sumo și cu Dan. Cred că ăsta o să fie și răspunsul meu, că am început de când am deschis coffee shop-ul să comandăm de la Daniel, ulterior ne-am dat seama că poate deveni main roasterul nostru sau cumva să stabilim o colaborare mai statornică. Ea are deja 1 an și jumătate în spate, am avut puține momente în care am rotit prăjitoriile, am încercat și câteva prăjitorii locale, poate și din străinătate am avut, câteva kilograme, 10 de kilograme poate de la Manhattan, am lucrat și mai lucrăm în anumite perioade și cu Emi de la Ovride, încercăm să ne dezvoltăm, până la urmă noi schimbăm. Guest roaster pe espresso, suntem destul de flexibili. Lucrăm mainly cu Daniel și pe espresso și pe lapte și pe filtru, dar dacă găsim ceva ce ne place, comandăm 10-20 de kilograme din ceva. Și am mai lucrat cu Andrei de la Radical, care are o cafea foarte bună. Dar mainly lucrăm cu Daniel, l-am ales și îl alegem în continuare pentru că e foarte aproape. Pentru noi, ca și concept în dezvoltare, concept în creștere, Daniel este un roaster foarte, foarte aproape de noi, un om în primul rând senzațional. Tot așa e, când îl sun, îți răspunde ce faci, stai jumătate de oră și ce, băi, am primit o cafea, frate, amor, te sună el. Te sună el, exact. Deci îl las să-și termină povestea și apoi în 2 minute vă povestesc o fază de pe drum cu Daniel. Deci, da, povestim și un pic structura de sourcing într-un coffee shop de genul acesta, cum e, ce cauți la o cafea de espresso, ca să înțelegem un pic, ce cauți la cea de lapte, diferite, nu? Cele două. Da. Și câte cafele ai, dacă sunt mai multe, și pe filtru, ce cauți în zona asta de filtru și câte cafele de obicei, dacă vine ceva la Timișoara și vrea să bea un filtru, ce opțiune are? Da. Păi lucrul ăsta încet îl stabilizăm, adică îl formăm, să avem așa un tipar în ceea ce privește alegerea cafelei, dar astăzi tiparul la care am ajuns ar fi o cafea în care găsim un echilibru între dulceață și aciditate, în ceea ce privește espresso, băuturile să fie bune cu lapte clar, în ceea ce privește laptele, băuturile să fie foarte pretabile pentru lapte. O mare parte din consumatori, ca în orice coffee shop, cred că sunt băuturile cu lapte. Trendul crescător oricum. Da, asta vreau să zic, că vindem destul de multă cafea, vindem espresso fără lapte, espresso destul de mult și tot în creștere. Pe espresso încercăm să ne jucăm, ne-am tot jucat, adică avem momente poate când lucrăm cu o cafea poate fermentată, cofermentări, chestii de genul ăsta. Avem și momente... Este piață pentru espresso pe cofermentate? Să știi că am avut, de fiecare dată când am mers pe cafele mai funky, am avut și feedback-uri foarte bune. Absolut. Nici nu mă îndoiesc. Da, dar avem și, în momentele în care avem niște cafele mai clean, uite, acum, de exemplu, avem un Pink Bourbon de la El Placer, nu știu, cred că l-aveți și voi, sau cel puțin l-am văzut azi la Let's Coffee, știu că aveau ceva de la El Placer. Avem
2 cafele și pe filtru avem ceva de la ei. Avem un Pink Bourbon naturală. Poate are o fermentare de care nu ne spun It's Columbia, baby. Columbia. Are 100%. Pink Bourbon. Da, Pink Bourbon. Dar e o fermentare decentă. Nu pot să zic că e nu e ceva super gravă, dinții tutti frutti. Pe românește. Nu, e în zona de berries, aciditate faină. Așa. Deci pe espresso încercăm să avem o rotație, adică cumva să ducem oaspeții noștri și regular și noștri în mai multe zone și să avem ce să povestim până la urmă. Și cu ce frecvență schimbi espresso? Undeva la o lună. Ai un time frame, așa? Da. Okay. Undeva la 30 și ceva de kilograme dintr-o origine, pentru noi înseamnă între 20-30 de zile. De feedback-ul... Da. Da? Da. Oaspeților, mai ales și ale echipei, bineînțeles. Mai ales cei care... General, când primim cafele, ne orientăm și după lista lui Daniel, pe care o are în luna respectivă, comandăm mai multe, le capuim și de acolo... Ce, e închis acum? Te suna? Sau... Continuăm noi doi podcastii după aia. Îi cer aprobarea să dacă povestesc sau nu faza din mașină. O să vină și el. Trebuie să vină și el. Faci cupping-uri pentru espresso și filtru sau și lapte? Da, încercăm să facem cupping-uri tot mai des ca să ne dezvoltăm în primul rând gusturile și să ne calibrăm la nivel de echipă mai ales. Este un capitol important. Odată cu venirea oamenilor noi încercăm să, mai ales dacă sunt oameni care nu au foarte multă experiență cu cafea de specialitate, încercăm să facem cupping-urile astea săptămânal în care să ne dezvoltăm până la urmă. Cred că e important. Săptămânal e chiar mișto dacă poți. Da. Încercăm, nu reușim mereu. Nici nu reușim chiar săptămânal. Avem niște băieți pasionați astăzi pe cărora le-am dat în mână partea de organizare de cupping-uri și tot ce înseamnă Alex, care a lucrat aici. Alex se ocupă de... Nice. Mi-am dus aminte de conversația voastră despre natural sau oaște. Eu vreau să fac la un dat un podcast despre ce înseamnă oaște pentru colombieni. Sau natural pentru colombieni. Dar vezi că nu le zic oaște, le zic lavado și s-or scos. Lavado de ăla. Exact. Pentru că, în general, cred că suntem forțați sau obligați vis-a-vis de clienții noștri să fim un pic mai transparenți cu treaba asta și noi facem acum niște demersuri în direcția asta pentru că cred că s-a întâmplat și ție să vezi pe pungă sau pe fișa care o primești sau într-un PDF unde primești o ofertă să vezi că scrie washed. Și când vine watermelon sau banane sau nu mai știu ce. Chiar și la voi în coffee shop ați început la Timișoara cu o cafea naturală. Da, exact. Da, era naturală. Nu se mai aplică, dar nu se mai aplică. Exact. Da. Și noi am avut Las Flores de curând pe filtru ceva și la fel. Trebuie să schimbăm un pic paradigma asta pentru că e foarte eclectic de fapt acest cuvânt natural, că el poate să acopere orice. Că e doar finish-ul natural. Dar eu nu văd o problemă de neapărat de prăjitorie, pentru că tu ești cât se poate de transparent, ținând cont de informațiile pe care le-ai primit de la fermier, trader și așa mai departe. Dar eu nu pot să pun camere în fermă să văd dacă ăla o țipat Daniel acolo e foarte transparent. Strawberry. Daniel pe site, de exemplu, de la prețul de achiziție, prețul pungii, totul e comunicat, dar nici el nu are control. El are controlul de când a intrat lui acolo prăjitorie. Și acum nu știu dacă e etic să spui tu acolo că mie mi se pare ca prăjitor că este... Sau, știi? Nu, dar cred că avem noi o responsabilitate ca prăjitori să-l întrebăm pe producător, indiferent cine e, sau pe trader, care e procesul din spatele acesta. Și dacă el zice că e classic wash, atunci ok, tu dai mai departe ceea ce îți confirmă. Da. Cred că avem responsabilitatea asta și noi ne-am propus să facem în mod consistent lucrul acesta, că mi se pare un pic ciudat să cumpere bună oară, era această tipica washed de la Nogales, pe care scria washed tot timpul. Bine, orice 5-6, orice H46, ori nu știu, are el niște coduri pentru tipica lui. Și când o luai, numai banane. Da. Banane, ciocolată cu banane. Eu mă duc înspre terminologia asta de extended. Extended mi se pare că acoperă destul de bine ce înseamnă, nu te aștepți la un wash clasic. Extended fermentation, washed, finished. Exact. Că nici wash nu mai e că wash. Wash finished.
wash finish, exact. Că ultima parte din proces e spălare. Ultimii 20% sunt wash ăla de termin. Totuși Deci, primii ani de procesări de genul și durează. Ai zis un lucru foarte important acum și îl povesteam cu cineva la un festival de cafea recent. Suntem foarte judgmental noi ba cu fermierii, ba cu producătorii, ba cu traderii, ba cu prăjitorul, ba cu... Chiar și cu clientul suntem judgmental câteodată. Dar noi trebuie să înțelegem că suntem totuși într-o industrie care este la începutul existenței sale. Adică acum cred că începem să avem ceea ce numim regulations. Da. Așa e un sport nou. Da, și față de alte industrie unde s-au clădit în timp niște legi, aici... Ce observ și îmi place e că ultimele columbii de genul la care te-ai fi așteptat să fie kiki, da? Să aibă super mult ceea ce nu e natural neapărat, sunt mult mai clare, sunt delicate, sunt sensibil cu un strawberry. O înțeles și ei că nu mai merge cu panciul ăla de... sau nu neapărat, nu mai e ăsta trendul, ci mie mi se pare că, vorbeam de confermentate mai devreme, mi se pare că asta e o nișă care nu va dispărea cu siguranță, dar va rămâne acolo o bucățică din... Un pic e bine. Da, cu siguranță. Și va exista piață pentru asta, pentru că îți vine o persoană care îi place să mănânce cheesecake toată ziua sau înghețată toată ziua și îi plac chestiile dulci, îi place patiseria, omul ăla probabil va merge în zona asta de... Aderă la intensitățile. Dar unul care îți bea gin, vin roșu, whatever, va merge pe chestii mai dry, mai clean, mai seci, mai clean, mai... Filtrul, cum îl simți? Pentru că noi când am venit la Timișoara ne-au zis, povesteam cu Alin de la Baroc, ex-Baroc, că aici nu prea consumă lumea partea asta de filtru, dar am fost surprinși de consumul de filtre. În locație la noastră. Cel puțin la noi la Meron. Și sunt curios un pic dacă ai simțit o creștere în ultimile 12 luni sau un an jumate pe zona asta de filtru. Nu știu unde era Timișoara înainte, un an jumate, că nu știam cifrele pe filtre, dar la noi e o vânzare bună pe filtre. Da, este. Întotdeauna, nici n-am apucat să vă spun de strategia noastră pe filtre, încercăm să avem cam 5-6 opțiuni. Bun. 3 regular, 4 poate și 1, 2 sau 3 rarities. Ceva mai... Le congelați ca să-și păstreze? Da, lucrăm cu monodoze. Și cum îți iei un quality control? Adică cum te asiguri că ce servești e ceea ce știi că trebuie să oferi? Sau, da? Lucrăm foarte aproape cu Daniel în ceea ce privește prepararea apei, rețetele, acum mai nou cu... Preparați apă? Da. Apax? Okay. Până de curând cu Aquacod. De mineralizare și Aquacod. Mi se pare un aspect foarte important de control asupra... Da, încercăm să avem apa din Irlanda, încercăm să avem... Să faceți pe aceeași apă cu el. Da, și pe espresso la fel. Avem aceleași filtre, ducem apa la aceeași calitate. Și PPM are apa în Timișoara? Sincer, nu știu să zic cât are acolo la mine. Diferă foarte mult. Uite, acasă e ceva dezastruos. La mine acasă, care sunt la 200-500 de metri, poate 1 kilometru de locație și e ciudat. În locație filtrată, o ducem în zona potrivită cafelei pe care o avem pe Râșnița. Da, noi încercăm să-l creștem pe oriunde putem, să-l ducem spre măcar acolo 150. Nu mai știu la Timișoara la ce filtre avem, cât e. Sigur, acum PPM-ul e un indicator, contează și ce ai în filtrele alea, pentru că același PPM poate să fie un pic diferit mixul de minerale. Și tocmai pe principiul ăsta, de fiecare dată când treceți prin Zalău, trebuie să beți un espresso. Este fantastic. E incredibil. Apa aia de acolo, atâta calciu are, atâta de dulce, îți stă... ești în județ și încă mai simți. Zalău, Târgu Mureș, Oradea au apă foarte bună. Deci eu cred că ăla e singurul lucru bun. Târgu Mureș am frecventat, dar... Și Gheorghe Tadici. Au apă. N-am putut să nu zic asta. Mai zi un pic la cafelele astea de filtru. Mineralizați după preparare sau doar înainte apa? Asta voiam să zic, că am adus apa la un PPM anume, cu care începem practic rețetele și ulterior ne jucăm, descoperim Apax. Că și când ai fost la Timișoara eram în primele săptămâni de Apax și încercăm să ne jucăm puțin cu el. Încă avem deja câteva cafele la care am găsit
O rețetă bună, și cu Apax. Da. Avem o tipica Mejorado pe care am cumpărat-o azi și de la voi, de la Lab. Nestor, las-o. Să vedem, am curios și prăjirile back-to-back, cum Musai dai feedback, musai să dai. Sigur. Da, mineralizarea importantă nu este esențială, că până la urmă, dacă nu ai material bun cu care să lucrezi, poți să mineralizezi tu cât vrei apa aia. Și am văzut și coffee shop-uri care exagerează cu această mineralizare, în sensul că e cafeaua bună, vor și mai mult să scoată din ea și o duc într-o zonă așa, parcă e supraextrasă, nu știu. Personal n-am experimentat foarte mult. Deci, ok, cum poți să exagerezi cu ele? Ce-ți face la... După brew, da? După brew, da. Ce-ți bagă picuri până... Dacă tu ai o cafea fermentată care ea deja are profil aromatic intens sau are body-ul mișto, dar protocolul tău zice să-i mai pui la filtru nu știu ce, lilac sau tonic sau whatever, poți să strici. Și am întâlnit situații în care noi am testat aici cafele și erau bune așa cum sunt. La fel cum uneori poate o să-mi iau hate pentru treaba asta, dar nu prea mă interesează. Câteodată apa de tap water-ul e mult mai bună decât o apă mineralizată artificial, anorganic să zicem, nu știu, prin minerale. Și noi am făcut teste destul de mult, cel puțin cu apa din Cluj, și sunt cafele pentru care apa de la robinet este mai bună decât orice minerale ai adăuga. Da. Și am încercat minerale și de un fel și de altul. Cred că e particular la procesare de cele mai multe ori. Dacă ai un wash, e greu să scoți ceva bun cu apa de Cluj, spre exemplu. Dar o reacție acolo care face să fie lucrurile așa. Da, e foarte interesant aspectul ăsta. Chimia asta apei se studiază foarte mult. Sunt Colonna Dashwood are deja 2 cărți pe subiectul ăsta. Sunt super mulți oameni pasionați care vin cu input-uri aici, dar eu cred că efectiv un om din marketing, sport și filozofie nu o să prea înțeleagă niciodată ce cu Caco 2, Caco 3. Adică dăm să gust și după aia vom vedea noi dacă îmi place și prin expertiza și istoricul meu de consum. Bine, poate le și complicăm noi un pic prea mult ca și oameni de cafea. Poate până la urmă e vorba să pui pe masă o cafea tasty, bună și... Într-un cadru bun. La urmă despre aia cred că la asta se referă. Eu am pentru tine niște întrebări de genul mai mult spre parte de echipă, de customer service, tot timpul mi-au plăcut lucrurile astea și de format de echipă, ești un coach la bază. Ce ai adus din sport, în primul rând, ce înseamnă... În afară de disciplină despre care am vorbit. Spus, ce înseamnă o echipă bună, performantă, în cafea, da? Și a treilea lucru, care crezi că e cea mai mare problemă la oamenii care vin să lucreze în coffee shop-uri? Ok. Păi eu o să încep cu a doua întrebare. Am adus din sport, sau încerc să aduc din sport, partea asta de mindset de performanță, care practic se regăsește e universal valabilă. În orice domeniu ne-am duce, am putea să transferăm cu un transfer bun, fără o mare interferență, mindset-ul ăsta de performanță, care se rezumă la 3 cuvinte: standarde, sisteme și rutine. Asta încercăm să facem la cel puțin 3DS. La noi. Nu, 2DS. Am făcut ca Hagi acum. Cred că ți-o lua ceva. Asta e o glumă. Ambiția, munca și mentalitatea. 3D, mă, da. Bun. Le mai zici odată, te rog? Standarde, sisteme și rutine. Sau rutine, sisteme, standarde într-un final. Dar, practic, e important să stabilim un standard când vine vorba de performanța unui sportiv sau când vine vorba despre gustul final din ceașcă sau așa mai departe. Să creăm sistemele care duc acolo. Bineînțeles, sistemele fiind formate din niște rutine. Ăsta e cumva mindset-ul pe care am încercat să-l am și în meseria anterioară, pe care am încercat să-l aduc aici ca să avem o claritate și un limbaj comun cu toată echipa. Și ăsta e lucru care, practic, pe care ne axăm. Și un barista sau un om de cafea performant, că era una din întrebări, este un om care, la noi, la Brick by Brick vorbesc, că poate nu e universal valabilă treaba asta, este omul care e atent la pilonii noștri importanți, la locație, la produs și la customer service, sau ospitalitate. Customer service nu e un termen care personal îmi place neapărat. Dar la astea 3 lucruri, oamenii noștri, când sunt atenți, sunt performanțe. Clar,
ca și în performanță sportivă, există momente de high focus pe o anumită chestie, momente de lower focus, dar consistența, de fapt, face performanța, ca în orice, nu doar Așa în, e nu chestia doar în de sport. consistență. Am la un shop un caz și uite, clienții nu ajung să știe chestiile astea. Ai o echipă de 4 oameni, na? 2 ți se engage, ți acolo. Și asta mi s-a întâmplat caz real de săptămâna asta. Unea îi moare tatăl după ce aflase cu o zi înainte, s-a făcut rău, se duce la spital, îi zice mai are câteva ore, îi moare în ziua următoare. Celălalt îi moare mama iubitei sau bunica sau Asta a mama, fost nu știu. săptămâna asta? Săptămâna asta, da. Evident, vin acolo și îmi zice colega, dacă ne vezi cu vibe-ul așa, din cauza asta suntem, să știi, că veștile astea cumva i-au influențat pe băieții ne-au influențat pe ceilalți 2 care erau. Și mă gândeam așa că eu știu, înțeleg, devin empatic cu ei și păcat așa că nu putem transmite, dar cumva să-i facem și pe oamenii din sală care stau la masă să înțeleagă că, sunt zile în care nu poți să livrezi ospitalitatea. Ai mai zis asta că mi s-a rupt și te atinge și aici ai un apel către clienți, să știi, Exact. de fapt. Pentru că am pățit și eu anul trecut o chestie de genul în care erau 2 cazuri foarte nașpa. Foarte nașpa. Cum eram la bar, da? Mama unei barista era în spital în operație, nu știa exact ce se întâmplă acolo. În fine, 2 chestii tot așa super heavy. Și atunci mi-am dat seama, în primul rând, cât de mult respect pot să am față de oamenii ăia, că merg la bar și îți vine clientul nou și e așa, bună, ce vă pot pregăti, cum sunteți, ei fiind Afectați. clientul ăla n-are Da. cum să afle, n-are cum să știe. Nu, aici numai un singur aspect, un singur lucru, ca și client, când te duci la barista, fii tu proactiv și întreabă-l tu primul, cum ești astăzi? Că se întâmplă magie, știi, la chestia E asta. utopic treaba asta? Ce zici? Nu neapărat. Cred că, uite, situații de genul ăsta vin, că nu putem să le programăm, din păcate, dar în mintea mea, dacă lucrurile sunt puse la punct și standardele sunt acolo, știm ce trebuie să facem pentru standardele alea și dacă avem o zi proastă și dacă avem o zi bună, un minim de ospitalitate sau un minim, că ospitalitatea nu trebuie să fie vizibilă neapărat. Ospitalitatea înseamnă și, nu știu, să fie backbar-ul curat, să putem, nu știu, să avem, debarasăm la timp. Astea nu țin de mood neapărat. Clar, mood-ul și personalitatea fiecăruia vine și completează tot ce înseamnă. Dar uite, eu am trăit la fel o situație de genul ăsta. La 2 zile după ce am deschis Brick by Brick, mi-a murit tatăl. La 2 zile. Adică am deschis vineri și duminică după masă a murit tatăl meu. Eu, dacă mă întrebați cum a fost deschiderea pentru mine, eu nu mi-aduc aminte absolut nimic, pentru că au fost 3 zile în care, eram în spital, știam ce urmează, dar în același timp toți oamenii mă felicitau pentru pas, pentru nu știu ce. Am avut șansa ca Brick by Brick să pornească foarte bine, au fost niște săptămâni, niște zile, mai ales și niște săptămâni, spun colegii, că eu nu mi-am aduc aminte, incredibile, pline de oameni, de emoții, de așa. Nu pot să mă analizez cum am performat eu, dar cel puțin am avut niște lucruri, cumva mecanic, rutinele alea, asta făceam. Cred că astea mi le-am făcut. Nu știu, acum colegii poate o să-mi zică că am fost jenant pe toate părțile și pe customer service. Da. Dar cred eu că astea cumva ajută în momentele în care avem zile negre și așa, măcar să fim acolo. Da, eu cred că atunci când te întreba dacă e utopic, mă referam mai degrabă la partea aia a consumatorului, cumva să nu educăm noi aici. Da, cred că noi să ne educăm ca societate, să înțelegem că omul care în spatele unei teșgheli la Carrefour sau în spatele unui ghișeu la poștă sau în spatele... Da. Bă, are și omul ăla niște... Emoții, el trăiește, are adică niște... nu e robotul Ana care, nu știu, mai îl găsești la primărie, nu știu ce robot avem noi acum. De multe ori le luăm de gata și aici mi se aici pare. așa e, da. Și la noi s-a supărat unul într-o zi că i-a venit mâncare și nu i-au venit acămurile. Bă, se întâmplă, acum te ridici de la masă și te duci la bar și zici, bă, te rog, adu-mi și mie o lingură. Uite, da, vin eu la tine și încep să-ți fac acolo un pic de scandal. Nu eu, că nu fac, că nici nu-s credibil. Dar vine cineva mai, știi? Și ai o situație, zi, nu știu, hai să dăm un exemplu de la tine, ce mai ai. Avem destule situații, Doamne ajută, nu sunt zilnice sau nu sunt săptămânale, dar există nemulțumiri. Noi nu avem zahăr în coffee shop deloc. Am
mers pe ideea asta de la început și am rămas așa, deși poate înclinam sau gândul era, pierdem teren, ce se întâmplă? Astea la 12, așa, ți intră în subconștient, tu ești pe adorme, și oare dacă să pun zahăr, 10%, 15% încep să apar. Așa exact. e. Și oamenii se întâmplă să fie nemulțumiți, vin cu meteahna asta, știi că clientul nostru, stăpânul nostru și noi încercăm încercăm să nu fim aroganți, ci pur și simplu să le spunem că scuză-mă, ești la mine acasă, suntem gazde, tu ești un oaspete. Asta avem. Te rog, spune din 100 de întrebări dacă aveți zahăr, de câte ori auzi a doua întrebare deloc? Deloc, da. Că noi 101. Exact. Noi de 99 de ori auzim. Deloc? Chiar deloc? Da. Chiar avem un grup, pe lângă miile, zecile de grupuri din cafenea, avem un grup random de la Brick by Brick. Situații de genul ăsta și de fiecare dată se întâmplă să comunicăm chestiile astea funny. Asta e bun așa pentru refulare. Da. Ce ai pățit astăzi? Un grup de alcoolici anonim, dar aici e pe zahăr care lucrează. Ne-ai dat o idee bună, facem și noi. Auzite de nicăieri, așa să-i zic. Deci noi am vrut să facem un din ăsta pe Instagram, cum se numește, Close Friends, dar era puțin, nu era neapărat etic și atunci ăsta e Close Friends-ul nostru închis cumva. Subiect bun, astea care sunt așa auzite prin coffee shop-uri, subiect bun pentru paginile astea de meme-uri. Da. Sunt câteva care se descurcă bine. Da. Relația cu clientul e una și foarte mult temperamentală, pentru că omul vine, are așteptare, banii mei am dat aici, și e una temperamentală și e și una contractuală până la urmă, adică trebuie să-i livrezi pentru ce au plătit și cred că ambele părți trebuie să le înțeleagă. Dar cred că în industria asta de specialty majoritatea ne străduim să oferim o experiență dincolo de produs. Da, 100%. Eu ce am observat la oamenii că ăștia de fapt deranjează, cei care chiar bufnesc și încep să facă scandal sau fac urât sau se iau de bariș sau știu eu. Da. De obicei nu e despre serviciu, nu e despre cafea, nu e despre... de fapt o răbufnire a unei probleme pe care o are și pe care o aduce în fața ta, că la cine? Să meargă pe stradă să se ia de oameni mai grav decât să vină în shop să zică, mă ajută și pe mine unul la lab pentru zahăr. Adică dar aia zic, nu-i a început să urle, cheamă-l pe șeful vostru, s-a luat și de mine. Da, în general trebuie să tratezi cu calm, să fii așa ca psihologul. Dacă ești empatic, exact, afli că de fapt e despre o altă problemă și n-are unde să... Și societatea, cum zici tu, se educă și asta, dar trebuie să ne gândim și noi empatici față de societatea în general. Unde să lași problemele? Că nu mergi la terapie constant sau om obișnuit, om normal, refulează și el unde poate. Și atunci tu ca barista sau ca om din shop sau care trăiește experiențele astea, trebuie să înțelegi că e ok să trăiești chestii de genul. Cum le tratezi și ce faci cu ele e secretul. Cred că se rezolvă din problemele astea în momentul în care îți vezi coffee shop-ul ca locul unde te duci ca și acasă. Și dacă se formează o relație mișto între tine și echipa shop-ului, automat e mult mai detenționată toată treaba. Devine mult mai simplu, așa e. Deci eu văd foarte mulți clienți care intră și din start, ți-a plăcut prăjitura ce ți-am adus-o? Și am auzit-o recent treaba asta. Sau avem deja clienți și bănuiesc că aveți și voi care vin cu bombonele, cu chestii așa, out of nowhere. Sunt semne de sănătate astea, efectiv semne de... Sigur, nu-i poți avea KPI-ul major. Cel puțin la Brick, asta e indicatorul principal după care ne... Cât crezi că sunt regularii ca procent din, nu știu, bonurile dintr-o zi? La noi? Da. Și cât sunt turiști sau... Turiști sunt foarte puțini, sau pe weekend să zicem că avem e ceva la modă de curând cu sârbii care vin și să zicem că ajunge informația că noi suntem acolo și pe la ei și atunci ne vizitează, dar nu foarte mulți, nu cred că suntem la nivelul Clujului cu siguranță, dar regular și sper că spre 30%. Mi-ar plăcea să cred că spre 30%. Da, e bun. Noi am fost cumva și criticați sau văzuți ca o locație cumva având un design probabil pentru cafenele de specialitate mai atent, mai preocupați cumva și pentru designul locației am fost la început și atunci
Am auzit și critici că oamenii vin la noi pentru poze și pentru chestii de genul, ceea ce, cum ai spus și tu, nu e un lucru deziderabil, dar se întâmplă și noi am crezut că ar trebui și locația să arate într-un fel, nu doar produsul și customer-ul. Dar ca și regulars crește comunitatea și, cum spuneam, KPI-ul major pentru noi este numărul de cărucioare din fața cafenelei, familiile care vin, persoanele care vin zilnic sau săptămânal, sau avem oameni pe care n-ajung în timpul săptămânii în zona centrală, dar în weekend ne vizitează weekend de weekend și își cer scuze că o să plece în concediu săptămâna viitoare. Și e o chestie foarte valoroasă, adică pentru noi e... Gândesc că tu ai și masa aia mare pe mijloc și genul ăsta de shop-uri care au o masă lungă, mare. Oamenii ajung să se... Exact, te obișnuiește să comunici. Da, uite, și pe tema asta am încercat cumva să fim descurajați, știi, că trebuie să fructifici mai bine spațiu, că acolo mai încap 3 mese, oamenii nu o să stea. Sincer, oamenii nu au, cel puțin la noi, nu au nicio problemă să-și găsească un petic și vorbim de oameni de o pătură socială ridicată, adică vorbim de notari, avocați, medici, care nu au nicio problemă să stea la masa mare și înțeleg conceptul ei. Da. Ajung să se cunoască, avem o familie din Costa Rica care ne vizitează în fiecare zi, o parte din familie, sunt vreo 7 oameni, și în weekend de weekend vin toți. Oamenii se așează la masa mare și și-au făcut prieteni în Timișoara. Părintele, tatăl lucrează în Timișoara la Bosch, probabil e ceva director sau ceva de genul, și toată familia lui vine zilnic sau săptămânal la noi și au ajuns să-și facă prieteni și îi văd cum se salută cu alți oameni și e un lucru super valoros pe care ni l-am dorit, am punctat către el, am riscat, poate, dar am ținut foarte mult la treaba asta. Da, comunitățile așa se formează, cred. Și aici e rolul unui coffee shop în comunitate și într-un oraș. Până la urmă trebuie să lege oamenii între ei. În societate. Mi se pare că nu e suficient accent pus pe aspectul ăsta de sănătate publică pe care îl îndeplinește un coffee shop. Pentru că nu mai mergi la bar. Unde mai mergi? Și nu mai mergi nicăieri să faci respect asta. foarte mult, nu mai știu care e politica la voi, treaba asta cu restricțiile referitoare la laptopuri și la munca din coffee shop. La un moment dat toată lumea vrea să fie laptop friendly și să vii să lucrezi din coffee shop, da? Nu mi se pare nici foarte normal să muți birou într-un coffee shop, normal din perspective multiple, nu numai faptul că ocupi acolo o masă 5 ore și vine lumea și stă la coadă și nu se poate așeza că tu nu ți-ai terminat Excel-urile. Dar dincolo de faptul ăsta, este coffee shop, trebuie să fie acolo locul în care vii și stai de vorbă, socializezi. Da. Că mie mi se pare că e în ADN-ul uman să comunici. Sigur că da. Și politica e aceeași ca la voi. În weekend nu permitem utilizarea laptopurilor, dar nu neapărat de ordin financiar, pentru că vine un om cu o carte și rămâne acolo și se simte bine. Nu au problem, dar ecranele cumva produc o chestie mai rece, cel puțin pentru noi. Nu poate să fie ceva cald cu 2 laptopuri în față. Până la urmă, trebuie să încurajăm obiceiurile astea sănătoase. Cititul unei cărți, discuția între un cuplu, discuția între prieteni. Să cunoști pe cineva nou. Și să cunoști pe cineva nou este valoros. Cred că neurologic se întâmplă lucruri sănătoase. Cum e să înveți un lucru nou. Plus că dacă ai prea multe laptopuri, deja se transformă în internet cafe shop-ul și ai o atmosferă așa foarte... Mai trebuie pusă scrumiera așa cu vârf acolo undeva și amintiri. Și te mai duci. Am fost recent în Copenhaga la... N-am vorbit de asta. Am vorbit în podcast. Exact. Și am fost într-un coffee shop în care cred că la cei de la... cred că Cabra ai spus. La Cabra, exact. Da. Prea multe laptopuri, nu știu, așa era o atmosferă, zici că era un coffee shop. Și ziceai că e liniște, nu se aude, tot ce făceai se auzea, era un chestie asta. Toți cu căștile în urechi și m-am simțit așa foarte stingher. Și am observat o chestie, o astfel de atmosferă nici nu îl încurajează pe barista sau nu încurajează stafful să vorbească că și ei devin mai distanți, fiecare cu treaba lui. Acolo unde este freamăt, unde e agitație, parcă ție altfel să te duci la masă și să întrebi,
cum sunteți, vă Poate place? să fie și o chestie de cultură, știi? Adică poate ei rezonează mai mult cu tiparul ăla de experiență și noi fiind un pic mai, nu știu, dezvoltatori, Da, nu știu ce să zic. Am fost la Darcy's, care e un multi-roaster kind of coffee shop și acolo era total altceva. Lumea povestea, agitație, bucătăria aia, bă, cine merge la Darcy's, și cred că ați mai fost și voi pe afară, deci eu cred că DSV-ul nostru acolo ar muri, ar leșina când ar intra în shop la primul pas. Bube, direct. Și dacă ați fost la Juliet's, la Londra, Juliet's Quality Food, N-am fost. la fel, dar e impresionant ce se întâmplă acolo, la nivel de gust, de concept. Exact. Mâncarea bună, deci n-am o grijă să mănânc, așa a fost și la Darcy's, așa și prin coffee shop prin Paris. Dar mă, mirosea acolo, nu ieșea nimic pe hota aia, aia în bucătărie, ieșea cu ou în mână, se uita, cine are scrambled eggs? Și zic, frate, la noi te-ar ghilotina ăștia să ieși cu ou în mână, știi? Și am observat că locurile astea care au freamăt și au viață, au cu totul alt vibe așa decât... Dar nu e neapărat de cultura nației, nu cred. Că am lucrat cu destui jucători din cealaltă meserie nordici și chiar am avut experiențe foarte plăcute cu ei la nivel de interacțiune. Da. Mai am o ultimă întrebare de la mine. Brick by brick, e clar că urmează un next brick and un next brick și faci ceva, nu? Care e planul, proiectul, care e următoarea cărămidă? Da. Sincer, e ora 6:30, deci nu mai pot să zic că obiectivul e ca azi să fie totul spectaculos și să iasă totul perfect, deci obiectivul devine mâine. Da. Ăla e singur. Asta pot să-ți spun, că mâine ne propunem să fie o zi foarte bună. Nice. Mâine ne așteaptă o zi de weekend, de sâmbătă, aproape de 1 martie, mâine o zi înainte de 1 martie și ne propunem ca mâine să fie cei 3 piloni să fie la locul lor. Asta e ce ne propunem. Ulterior nu știu să vă zic. Te vezi explorând și pe orizontală, gen mai multe shop-uri sau pe verticală alte concepte care să vină? Știu că tu mai ești prezent în piața Victoriei, nu Victoriei. Da? Suntem cu un pop-up. Exact. Da, suntem cu un pop-up în cadrul unei gelaterii. La ora la care filmăm, suntem în punctul în care vom ieși din acea gelaterie. Pregătim un nou concept acolo, un concept mai potrivit analizei pieții pe care am făcut-o în zona respectivă. Nu știu să vă spun. Tot în spațiul respectiv. Tot în spațiul respectiv va fi un alt concept. Tot cu cafea de specialitate, dar va merge poate și într-o zonă mai jucăușă, mai tinerească în zona asta. Cu accent în continuare pe calitate, dar introducerea și a unui portofoliu mai larg de produse, despre asta e vorba, ca să fie un pic mai dulce totul. Că asta e direcția Și gelateriei. referitor la întrebarea mea, în ce direcție simți că o să meargă lucrurile peste 2-3 ani? Nu pot să-mi proiectez, spun sincer. Mi-e greu să-mi proiectez. O să las zilele să ne arate și o să ne uităm înapoi, de fapt, și o să ne dăm seama ce s-a întâmplat. Ambele direcții pot fi faine și sănătoase, dar rămâne de văzut. Pentru că ceva o să faci, sigur, că în general oamenii care au prins virusul acesta al industriei nu se liniștesc și mai încearcă, mai fac, mai... Da, uite, personal, poate, cum ai zis tu, neapărat în domeniu, plănuiesc împreună cu partenerii, colegii mei din domeniul fotbalului să deschidem avem deja un business micuț care se adresează sportivilor de performanță la nivel personal. Lucrăm cu mulți jucători pe care îi ajutăm să performeze și poate ne dorim să creăm și un spațiu la un moment dat. Deci cumva o să oferim altfel de... Din zona fotbalului românesc știu că sunt câțiva foarte băutori, foarte pasionați de cafea. Da. Știu că Bratu merge prin București pe la cafenele foarte mult. Mai zine niște... Sunt. Ai de la Timișoara sportivi care vin și beau? Vin, dar nici nu avem nume la Timișoara acum pe care să le recunoaștem neapărat, cu tot respectul acum. Dar uite, cât am lucrat la echipa națională, Alexandru Maxim, jucătorul echipei naționale, cred că are 4 la Marzocco. Are în fiecare rezidență. Dăm numărul lui. Da, Alex Max e super tare. Chiar am povestit de fiecare dată. Câștigă bine la Gaziantep. Nu așteptam. Da, are un la Gaziantep
la reședința din Gaziantep, cred că are un Linea Mini foarte fain. Nice. Dar mai are și un GS3, mi se pare, și povestim despre cafea, e pasionat. Nice. La Federație, la Mogoșoaia, la centru de la Mogoșoaia, era un Astoria pe vremuri, nu știu dacă mai este, că nu sunt de ceva timp acolo, pe care nu-l foloseam doar eu, Tătărușanu, Maxim și noi eram bariștii de serviciu. Altfel, Federația are un contract cu Five2Go și există aparate peste tot din astea de simplu. Cine face cel mai bun latte art? Mă, nu prea se bea lapte. Dacă, Da, corect. Mai Așa e. pe Black Coffee. Sincer, da. Sunt mândru că n-am făcut competiții de latte art, sincer, adică chiar aș putea spune că a fost. Noi îl avem client fidel pe Pancone, la galerie, aproape, nu chiar zi de zi, că e și plecat mult timp, dar foarte des îl văd în ultima vreme. Tot timpul double espresso sau long black. Astea își comandă. Sunt sportivi care vin... La noi vin foarte mulți sportivi de la rugby și de la handbal. Echipa de rugby de la Timișoara, bună, da. Da, și sunt foarte mulți băieți care beau cafea bună în fiecare zi. Fie că la noi, uite, este un băiat, m-a întrebat de unde poți să bei cafea bună în Timișoara. Legal Coffee, un loc micuț, lângă Nino. Noi am fost colegi pe vremuri, jucând fotbal când eram mici. Și a făcut un coffee shop de mult timp, a făcut tranziția de la commodity coffee către specialty și în momentul de față e în postura în care lucrează, cred, cu Vasi, ca și main roaster pe lapte și pe volume, cu Let's Coffee, și are o rotație de cafele pe filtru și pe espresso din toată lumea. Și e foarte interesant. Mi-a recomandat cineva să merg acolo. Adică poți să bei cafele pe care nu le găsești pe rafturile nimănui. De la Asia, America, peste tot găsești prăjitorii interesante. Și acolo, acolo merg foarte mulți sportivi, pentru că e cumva aproape de stadion. Și atunci foarte mare parte din echipa de handbal a orașului, basket, îl vizitează, mai vin și pe la noi. Deci cumva sportivii, prin prisma călătoritului, cumva înțeleg poate mai ușor conceptul. Și cred că e și o recomandare de performanță, nu? Adică parte de consum de espresso sau cofeină. Da. Mai bine să-ți iei din sursă și gustoasă și naturală decât să fie sintetizată într-o, nu? Indiscutabil. Da? Păi trebuie să mai fie un podcast atunci. Despre cofeina în sport. Discutabil, da, e un subiect. E amplu subiectul, dar clar ajută. Rezistența la cofeină se dezvoltă și nu mai are niciun efect. Corect. Ajunge să nu mai aibă efectele dorite pentru performanță, dar contribuie. Poate contribui. Dacă e dozată corect, periodizată corect în timpul săptămânii, în weekend poate avea efect. Nu cred că mai e ca pe vremea Dar dacă bei ca și mine astăzi... Băgai Pantani să oprea, la începutul de curse băga 2 duble, la mijlocul cursei bea niște șampanie sau ce bea el acolo. Bine, sportul a fost într-o altă era. Da, Corect. Și Pantani. Romantică. Exact. Ce zici tu acum e ca și în motorsport în anii 60 când conduceau fără centură. Da. Ciclismul în Italia clar e strâns legat de cafea. Tu ești pasionat de ciclism, nu? Nu se vede în momentul de față, dar îmi place să pedalez, am un grup de prieteni. Remco anul ăsta, Pogacar, Vingegaard. Nu știu. Îmi place Pogacar. Mi-a plăcea Poggi, mi-a plăcea Poggi. Dar vreau să văd pe Van der Poel acum în primăvară la clasice. Ar fi de mers la un Liège-Bastogne ceva. Da. Chiar am discutat cu soția, cu Raluca, că vrem să mergem la tur, la Giro sau undeva. Vrei să mergem în tur? Vrem să mergem să asistăm. Eu am fost, eu am trăit în Italia o perioadă, am studiat acolo și am luat parte la un Giro, la un arrivo, la o sosire. A fost un festival impresionant în orașul în care stăteam eu. E foarte interesant. All-time favorite? All-time favorite? Pantani. Adică așa, pe povestea e superbă cumva. Interesant că nimeni, și cu asta mutăm imediat subiectul pe cafea din nou, sprinterii câștigă, dar niciodată nu zice cineva, favoritul meu, adică all-time favorite meu e Cavendish sau, nu știu,
care totuși e îi vezi puțin, mai știi? legenda. Da. Îi vezi Eu- la sfârșit acolo, da. Și acolo la photo finish. Al meu a fost Cipollini, nu știu dacă l-a Da, prins. Mario Cipollini, exact. A fost... când am început să mă uit la ciclism, el a fost cu trenulețul lui roșu de la Saeco, abia așteptam finalul, că făceau trenuleți, din 10-11 câți sunt în echipă, nu știu câți sunt, toți erau în trenuleț. Și unul după unul se tot dădea până ce rămânea ultimul. Și foarte carismatic Și Cipollini. foarte carismatic, da. A fost... controversat. exact. Îmi place direcția asta cu ciclismul și adică până și pe Manolo care comentează, cred că îl văd încercând ceva Costa Rici, Chiesa sau știi, îl văd în zona asta. E o comunitate foarte largă, dacă stai să te gândești. Eu am mulți prieteni care urmăresc fenomenul, mai vezi pe grupurile de Facebook. Și aici la noi, turul Sibiului crește bine. Crește, da. Dine Ineos, adică sunt echipe bune care participă. Eu personal fac parte cumva dintr-un club de triatlon. Adică sunt, în momentul de față doar onorific, dar facem parte dintr-un grup larg de amatori pe partea de triatlon, nu neapărat pe ciclism, dar și acolo, și în triatlon și în ciclism, sunt foarte mulți consumatori de cafea bună. Și ca să revenim la ultima întrebare a zilei, la Brick by Brick, spune-ne un pic povestea numelui. Interesant. Da, Brick by Brick, de fapt Bricks, ne gândeam noi să se numească, era strâns legat de spațiu în care trebuia să fie prima dată Brick by Brick. Trebuia să fie în cadrul unui ansamblu rezidențial care e îmbrăcat în cărămidă și, au picat discuțiile acolo. Deja, dacă ne doream să deschidem acolo, în momentul în care am ales Bricks, se deschisese ceva restaurant în Oradea sau ceva cu numele ăsta. Exact. Și am zis, hai să căutăm un alt nume și Raluca a zis, hai să numim Brick by Brick. Și mi s-a părut o chestie foarte tare și foarte cumva potrivită pentru ceea ce ne dorim noi la nivel de mindset, de filozofie. Și a devenit mai mult decât un nume cumva și a rămas așa. Și cumva ne-am dat seama că și dacă nu mai deschidem într-un ansamblu cu Brickwall, putem să aducem niște cărămizi sau tematica cărămizilor și în alte părți. Dar, în fond, Brick by Brick e la nivel conceptual, de gândire mai mult decât de amenajare. Dar, bineînțeles că Seba și-a dorit și niște cărămizi și le vedeți acolo în spate, efectul ăsta de la noi în cafenea de Brick by Brick, cumva. Designul și conceptul e mișto. Și Un concept simplu, cu materiale de calitate bune. Nu am dorit să mergem prea trendy, am fugit cumva de trenduri, am încercat să mergem destul de timeless. Nu e ușor să faci ceva concept care să fie timeless și simplu. Da. E mult mai ușor să umpli spațiile și mai tentant să umpli pereții. Cred că e chiar o performanță pentru cineva care reușește să facă în zona asta de minimal, dar în același timp totul să fie ergonomic, integrat. Să fie și expresiv. Organic. Mi se pare că nu ați atins suficient partea asta de arhitectură, design și importanță într-un coffee shop în episodul ăsta. Cred că aveți mult mai multe de spus despre cum gândește cineva când gândește un spațiu de cafea și mi-a plăcut foarte mult când ai zis că poate să fie un pic prea mult și poate să fure din experiența totală sau poate să fie prea gol. Super minimalismul ăsta care mulți îl judecă și cred că e o discuție amplă de avut aici pe... Și e o chestiune, până la urmă, foarte ca și cafeaua la nivel de percepție. Da. Adică, dintre doi oameni, unul zice că e prea mult, unul zice că e puțin, obiectul e același. Da. Exact. Și cafeaua, tu pui două shoturi identice, unul zice că e acid, unul zice că nu. Deci vrei să zici că percepție multă. judging-ul nu funcționează la... Cred că poate să funcționeze dacă oamenii se calibrează. Adică dacă noi doi bem împreună aceleași cafele, poate zile sau săptămâni la rând, până la urmă ne calibrăm. Că până la urmă, uite, și n-am atins un subiect care mi-ar plăcut să-l atingem dacă, din perspectiva sportivului, vede echipa
dintr-un coffee shop ca o echipă. Că într-o echipă nu sunt numai atacanți, nu este doar portar. Și fiecare într-o echipă, eu cel puțin încerc să-i văd așa, unul face espresso și altul face service, unul face cleaning, altul face nu știu ce. Și până la urmă există paralela aceasta între o echipă de sport și o echipă de bariști. Și cred că trebuie să-și înțeleagă rolul fiecare, dar în același timp trebuie să fie calibrați. Da. Că la fel cum într-o echipă ne minunăm de, nu știu, jocul de posesie al unei echipe gen Barcelona sau jocul de echipă al unei echipe care nu are vedete cum e, nu știu, Atletico Madrid, să zic, unde grupul contează. Chestia asta e și într-o echipă de bariști. 100%. Dar ca să acoperim și subiectul ăsta, sincer, e foarte important ca în domeniul sportului, ca și în domeniul sportului, toată lumea atacă, toată lumea se apără. Adică să cunoaștem principiile cu toții și să știm să facem de toate. Orice situație să poată fi acoperită în orice moment de către oricine. Dar bineînțeles că atunci când sunt momente de rush, zile de rush și așa mai departe, le considerăm ca niște meciuri de Champions League în locație și ne poziționăm acolo unde suntem cei mai eficienți. Și asta e important. Fiecare ne știm cumva lucrurile. Da. Adică ar fi o greșeală să nu scoatem în lumină o personalitate foarte ospitalieră care îi place interacțiunea și să-l ținem poate la espresor sau nu știu, pe o stație de vase sau chestii de genul. O să ne plece 30% din public feminin acum, dar îl pui pe Vinicius în apărare sau știi chestii de genul. Nu, trebuie să înțelegi și omul, să-l cunoști, să vezi. Dar cred că aici trebuie să fie un talent al managerului să identifice, sau să fie un skill, scuză-mă, să identifice la ce e bun omul respectiv. Adică n-are rost să forțezi să facă shot-uri cineva care e foarte povestitor și bun pe customer service. 100%. Da. Sau să te chinui să pui un introvert să facă sales toată ziua sau să stea la casă sau acolo fiecare, nu știu, trebuie să existe un pic de team management și într-o echipă de bariști, mai ales acolo unde se poate, că tu ai o echipă destul de generoasă. Sigur, unde sunt 2 oameni în tot coffee shop, mai complicat. Da, corect. Mi-e dragă, îți mulțumim mult pentru participare. Sper că ți-a plăcut conversația noastră. Cum ți-am promis, nu suntem organizați. Am zburat de la una la alta ca și așa flu-flu. Da, a fost un meci frumos. Nu? Da, am încercat să îi facem pe oameni să afle un pic din povestea Brick by Brick, din povestea ta, din povestea Timișoarei ca și piață de specialty coffee, pentru că am observat că la acest podcast se uită oameni din toate colțurile României și sunt mulți, și asta e și scopul pentru care facem acest subextras, sunt mulți din Iași, din industria cafelei, care se duc câteodată la Oradea, nu știu unde să bea cafea, sau la Cluj sau la București. Și încercăm să punem aceste povești pe frontispiciu ca să le cunoască mai bine ascultătorii noștri, așa că vă invităm să ne scrieți în comentarii dacă mai vreți să auziți și alte nume din Specialty Coffee din Timișoara. Un mic anunț. Am văzut un podcast nou de cafea. Andrei de la Oradea a fost invitat la un podcast nou și mă bucur super tare să văd că apar noi și noi. Cafein, cred că chiar tu ai trimis. Let me check. Da, punem pe contul de subextras. Da, o recomandare. Exact. Pentru că, până la urmă, suntem o comunitate care trebuie să ne cunoaștem între noi și nu se știe niciodată când ies colaborări care pot să fie utile, că până la urmă în viața asta e despre să reușim împreună, nu să ne încurcăm unii pe alții. Îți mulțumim pentru drumul care l-ai făcut de la Timișoara. Dacă ajungeți în piața Sfântul Gheorghe, o piațetă micuță, dați pe Google și e destul de ușor de ajuns. Și cred că e singurul loc unde puteți încerca cafelele lui Daniel. Din Timișoara. Din Timișoara, exact. Și odată la ceva vreme și pe Daniel în shop. Te așteptăm și cu o altă ocazie, că mai povestim, poate facem o ediție de ciclism. Să facem în timpul turului ceva frumos. Sau, știi? Eu vă mulțumesc pentru invitație. Mă bucur foarte mult că faceți podcastul ăsta. Eu l-am urmărit, nu mă așteptam să fiu invitat, sincer, și mă bucur. Mulțumesc. Chiar pentru mine, vă mulțumesc de asemenea că m-ați dus și în zona fotbalului să mă simt un pic mai confortabil, că în domeniul cafelei sunt încă la început și a fost o plăcere.
Felicitări încă o dată pentru ce faceți aici. E foarte tare. Și la mai mare. Ne străduim. Mersi. Să aveți parte de cafele bune oriunde mergeți, să fiți constructive în feedback cu bariștii și să-i ajutați să-și facă lucrurile mai și bine decât empatici, să nu uităm, empatici. Exact. Nu știi niciodată prin ce zi o trecut fiecare. Numai bine. Subextras by Meron.